Avem o problemă mare. Zi. S-au întors aproape toate comenzile de pe mag. În jur de 2000 de comenzi. Și pagubă mare, pentru că tu nu ai etichetat alea bine atunci acasă. Așa. Și au mai fost și calcule la Bisodama, eronate, care au fost plătite taxe în plus pe ele cu toate calculele alea. Și trebuie să se facă stornă din stat, cu taxe plătite. Ok. Noi am plătit și amenzi în jur de vreo 10.000 de euro. Astea, că ea de la EMAG sunt foarte stricți. Și trebuie să ne dai jumătate din salariul ăla pe care ți-am dat înapoi. Da. Da, nu știu. Pana mea, aia e. Da, normal, nu știu. Adică n-ai fost în stare să le faci. Mea, erau niște tricouri. Da, nu e problemă. Trebuie acum, gen, să mergem să scoți banii. Mergem. Dacă vrei să fac făcare. Pe cum e mai ușor pe bițul? Pe card sau cash? Nu știu. Pe cash zic eu că e mai bine. Hai să mergem, care e cel mai apropiat bancomat? Da, bine. Nu cred. Și pe ăla și bani. Nu, cred că și aici A, la nu? Balotești. Hai să mergem până acolo.